doar pentru noi cei care suntem aici în sală. Vom afla exact care sunt pașii pentru care avem de făcut pentru a avea rezultate rapide în această afacere și cine ar fi cel mai potrivit să ne învețe ce avem de făcut decât cel care a făcut deja asta, nu? Care are succes. Am înțeles că ne-a acordat și această șansă să învățăm de la el exact care sunt pașii pe care trebuie să-i facem și noi. Și îl invit în fața dumneavoastră pe domnul Juha. Cred că v-ați pregătit de notat, da? Ok. Domnul Juha Parhiala este invitat să ne învețe din experiența dumneavoastră. Thank you very much. Thank you for your trust and believe in me to do a short leader training, a short update how I building my business. Vă mulțumesc pentru încrederea care mi-o acordați ca și lider și credeți în mine că pot să vă ajut ca să dezvoltați acest business. How many of you in here is actually enrolled in OneCoin? Câți dintre voi care sunteți aici deja sunt înscriși efectiv în OneCoin? And how many of you in here have done network marketing before? Și câți dintre voi au mai făcut network marketing înainte? Okay, then you know that most of the time in network marketing is selling a dream. Atunci știți că de cele mai multe ori în network marketing au loc vânzări. When a person or an upline pitch you to a company, când o persoană care este în upline, linia superioară, te abordează într-o companie, most of the time they're talking more about how much you can earn in the business. De cele mai multe ori ei vorbesc despre cât de mult poți câștiga în afacere, what car we have on our car program, ce mașină au în programul de mașină, and they say that in 3 months you're driving around in the streets of Romania in a Lamborghini. Și o să spun în 3 luni o să poți să conduci pe străzile din România un Lamborghini. And you will have 3 Rolexes. Și o să ai 3 Rolex-uri. Never gonna happen. Nu o să se întâmple niciodată. Network marketing is a hard work. Network marketing este o muncă grea. So, I'm gonna start to tell you a joke story. Am să încep prin a vă spune o povestire, o glumă. This is how many people see network marketing. Așa văd cei mai mulți oameni network marketing-ul. There was a man walking on the street. Era un om care umbla pe stradă. And a car hit him. Și o mașină l-a lovit. So he fell down. A căzut. But he was not alive and he was not dead. Nu era nici mort, nu era nici viu. The man, omul, come down. A venit jos. With white suit. Un om care purta un costum alb a coborât pe el. And take him. Și l-a apucat. And say, where you want to go? Și i-a spus, unde vrei să mergi? You want to go to heaven? Vrei să mergi în cer? Or you want to go to hell? Sau vrei să mergi în iad? I don't know what is the difference. Nu știu, care e diferența? I show you. Îți arăt. We start to go to hell. Începem să mergem către iad. So they take the elevator down. Au luat liftul ca să meargă jos. To hell. În iad. Red carpets. Covoare roșii. They walk the red carpets. Au umblat pe covoarele roșii. A big golden door. O ușă mare de aur. He knocked on the door. Bate la ușă. You can never do it. N-am mai făcut-o niciodată. The door opens. Ușile s-au deschis. And he walked in. Și a pășit înăuntru. In there. Și înăuntru. Was the most beautiful ladies he had ever seen in his life. Era cele mai frumoase femei care le-a văzut în viața lui. Everybody has Rolexes for hundreds of thousands of euros. Toată lumea avea Rolex-uri de sute de mii de euro. Everyone drinking champagne. Toată lumea bea șampanie. And everyone has so much money he'd never seen before. Toată lumea avea atât de mulți bani cum el n-a mai văzut niciodată. And he walked around there for 1 hour saying, wow. S-a plimbat pe acolo aproximativ o oră și a zis, wow. Then the man said, we have to go to heaven. Și pe urmă omul a zis,
vreau să mergem și în cer. So they go up to heaven. Așa că au plecat în cer. And you know when they come up to heaven, Știți când au ajuns în cer, everything was easy going. totul mergea ușor, ușor. frumos. Everything was in white, Totul era în alb, clean. clar, curat. People was on the clouds and just going around. Oamenii erau pe nori și se plimbau de colo-colo. And then the man said, Și pe urmă omul spune, exactly what we're saying in network marketing. exact ceea ce spunem noi în network marketing. I give you 24 hours to take a decision. Îți dau 24 de ore pentru o Of decizie. course, whatever decision you're going to take, you cannot come back. Pentru că orice decizie iei, nu te poți reîntoarce. Okay? Bine? And he's starting to thinking, Și începe să gândească. heaven Cer or hell? sau iad? In 24 hours, he's got like this. În 24 de ore era cam așa. After 24 hours, the man in white come back. După 24 de ore, omul în alb a reîntors. Have you made your decision? Ți-ai luat decizia? Yes. Da. Where will we go? Și unde vrei să mergi? Down. Jos. Why? De ce? You saw. You see everything there. Ai văzut totul acolo. The ladies, the champagne, the Rolexes, everything was there. That is everything I dream about. Femeile, șampania, Rolex-urile, asta e tot ce am visat eu. They take the elevator down. Au luat liftul jos The first thing you see, there was no red carpet anymore. și primul lucru care îl observ este că nu mai există covorul roșu. But okay, he walked in the door and it was not a golden door anymore. It was an oak door of oak. Merge către ușă și nu mai era ușa de aur, era o ușă de stejar. The man in white said, you sure? Omul înalt îl întreabă, ești sigur? Yeah. Da, da, da. So knock on the door. Bate la ușă. The door would open like this. Just a little bit. Ușa nu se mai deschide așa. And a hand come out. I just grab him and throw him in. O mână se întinde și îl apucă, îl trage în om. When he turned around, Pe urmă se întoarce de jur împrejur it was only old ladies in there. și nu erau decât bătrâne acolo. It was cold. Era rece. Every person was poor. Fiecare persoană era săracă. They're begging after water. Cerșeau după apă. And he said, this has to be a wrong place. Și a zis, cred că am nimerit un locul greșit. Este locul greșit. Then he asking one man who was sitting there, Și pe urmă întreabă un om care stătea acolo. hey, Hei, I was here yesterday. am fost aici ieri. And you know, when I was here, everything was so beautiful. Știi, când am fost aici, totul era atât de frumos. People had so much money. Oamenii aveau atât de mulți bani. You was here yesterday? A fost asta ieri? When? Yesterday. Stai, ieri? Monday. Luni. It was an opportunity meeting. Era o întâlnire de afaceri. True or not true? But that is a little bit how network marketing promotes for many people. Adevărat sau neadevărat, dar așa promovează cei mai mulți oameni network marketingul în fața oamenilor. Network marketing is about relationship. Network marketing este despre relații. When people say, I'm an online recruiter, Când cineva spune că eu sunt un angajator online, last week I enrolled 400 people on my first line. am înregistrat 400 de oameni în prima linie săptămâna trecută. You are crazy. Ești nebun. After 1 month, După o lună, 90% have already left. 90 din ei pleacă. And 1 month later, one more time. O lună mai târziu, încă o dată. Why? They don't know how to duplicate down the business. De ce? Pentru că nu știu cum să multiplice în adâncime afacerea. I don't pitch people anymore. Eu nu mai ciupesc oamenii. I meet my friends, Îmi întâlnesc prietenii, maybe over a cup of coffee or a beer or something like that, la o bere, la o ceașcă de cafea sau ceva de genul, and I talk with them a little bit of what I'm doing today. și vorbesc puțin despre ei, ce se întâmplă I astăzi. always say to them, I helping people to make money, Întotdeauna spun, ajut oamenii să facă bani. but you may be not interested. Dar poate că tu nu ești interesat. But what happens at that moment, Dar ce se întâmplă în acel moment, the people ask me what I'm doing.
Oamenii mă întreabă, ce faci, cu ce te ocupi? But I'm a little bit smart. Sunt puțin deștept. I say, what do you doing today? Ce faci tu astăzi? Oh, you know, I'm working in the office. Știi, lucrez în birou, My wife's spending money on the shopping. soția îmi cheltuie banii la I have two kids. Am doi copii, One go private school, the other one play tennis. unul joacă tenis, unul la o școală privată. My salary comes to the end of the month. Salariul vine la sfârșitul lunii After 2-3 days, I have no more money. și după 2-3 zile nu And mai the rest am of the month, I live on the loan of the money. și pentru restul timpului până la sfârșitul lunii sunt bani împrumutați. So what I tell him at that moment, I know exactly what he happened. He need more money. Ce îi spun eu în momentul ăla, pentru că știu exact ce are nevoie, spun, ai nevoie de mai mulți bani. What will change your life? How much money you have to earn more in a month so you actually can change your life a little bit? Și între cât de mulți bani ai nevoie ca să îți schimbi viața puțin. Whatever, 1,000 euro, 2,000 euro, or 5,000 euro. Cât, oricât, 1000, 1000, 2000, 5000 And that is de extra. euro. Dar asta este extra în plus. So Așa că I tell him, îi spun, can we meet two your friends? putem să ne întâlnim cu doi prieteni de-ai tăi? Call them. He called two friends, Îmi dau telefonul, și sună doi prieteni and only thing he tell them, și singurul lucru care le spune este, hei, I sitting with an old friend, stau cu un prieten vechi and this guy, he's really good. și tipul ăsta e foarte bun. I want you to come here and meet him, take a beer, because he's starting a business. What I already seen a little bit about. Vreau să veniți și să stați să beți și o bere cu el, pentru că eu I'm de not aceea maybe pot să the vă most, spun. I'm not maybe the most clever person in the world, Poate că nu sunt cea mai deșteaptă persoană din lume, but one thing I understand very fast, dar un lucru am înțeles foarte repede, that what he doing, că ceea ce face el, he make money face bani, because I saw his bank account. pentru că i-am văzut contul bancar. And then when the person said, what is the business? Și când persoana spune, care e afacerea? Please come down. Vino încoace. No, what is the business? Nu, care e afacerea? Forget it. Las o baltă. End of the conversation. Sfârșitul conversației. What happened? Ce se întâmplă? 1 hour later, this guy who we called, O oră mai târziu, tipul pe care l-am sitting sunat, home, stă acasă, what the fuck, what was the business? I coming. așa zice, ce cu afacerea asta, ce vin? And he come to the cafe. Și vine la cafea. He don't talk about the business. Nu vorbește despre afacere. He using me. Mă folosește pe mine. Because what I'm going to tell, I met a common friend to you, or me. Și ce folosim este că am întâlnit cu un prieten comun, I show him a way where he can make 1,000 to 2,000 extra more in the month. îi arăt o cale prin care să facă 1000, 2000 sau extra bani în plus în an. And he told me that you are a little bit interesting to make a little bit extra money. Și eu îi spun, uite, știi, prietenul mi-a spus că este puțin interesat ca să faci ceva bani în plus. So I talk with him. Așa că eu vorbesc cu el. 9 of 10, they start when I talk with them about my business. 9 din 10 încep când vorbesc cu el despre afacere, But I don't stop them. dar nu mă opresc acolo. So I tell him, Așa că îi spun lui, hey, call two of your friends. hei, sună-ți prietenii. Call them and come here. Sună-i și spune-le să vină aici. And they do. Și eu fac. Many times when I'm starting with one person, De multe ori când începem cu o singură persoană, the end of the day, la sfârșitul zilei, the first person has already made money. prima persoană deja a făcut bani. Maybe the second also. Poate și al doilea. And they don't know nothing about the business yet. Și încă nu știu nimic despre afacere. But they are with me in the meetings all day. Dar sunt cu mine în întâlniri toată ziua. They're starting to understand a little bit. Și încep să înțeleagă puțin câte. So maybe in the end of the day we are 8 to 10 person around the table. Că poate până la sfârșitul zilei deja ne strângem 10 persoane în jurul mesei. And every of these 8 to 10 people, they are excited about the business. Și toate aceste persoane sunt încântate despre afacerea. Before, if you show a new person a business where they actually can make money, Înainte ca să arăți unei noi persoane afacerea și despre cum poate să facă bani efectiv, they are interested. ei sunt interesați. So,
most of the time what happens there, De cele mai multe ori ce se întâmplă acolo, the leaders say that, okay, liderii spun ok, you are in now, acum ești înăuntru, go home and talk with your friends. du-te acasă și vorbește cu prietenii. What's going to happen? Ce se va întâmpla? Their friends going to say, never going to work. Prietenii o să spună, nu funcționează. Network marketing. Network marketing. So, I Deci, tell my team, I will stay in Bucharest one more day. voi mai sta în București încă o zi. So, tomorrow, Așa că mâine I will talk with this hotel. am vorbit la acest hotel. We do a room for 25-30 people. O să stăm în sală de pentru 25-30 de persoane. We take some coffee, tea, or some snacks. Să luăm ceva snacks, un ceas sau o And cafea. every one of you taking 2 friends here tomorrow. Și fiecare dintre voi să vină cu 2 prieteni acolo. You only tell them, we have seen a business was now starting in Romania. Doar le spui, am văzut o afacere care acum începe în România. The company have after 8 months more million-dollar earners than any company in the world. În 8 luni, compania a făcut mai mulți milionari decât oricare altă companie din lume. Give this guy 15 to 20 minutes Dă tipului ăstuia 15-20 de minute and you will start. și vei începe. They come to meeting, maybe some come, maybe some not come. Deci unii No vor veni problem. la întâlnire, unii nu vor veni. Nicio problemă. I do a training again. Voi face trainingul din nou. The first person has now been maybe 10-15 presentations. Prima persoană deja va face 10-15 prezentări So he's starting to understand the business. și el va începe să înțeleagă afacerea. He may be even hitting the first ranking in the ranking list. Poate că va atinge chiar și primul nivel din listă. And he have not even starting the business. Și nici măcar n-a început afacerea. And he maybe have a downline already between 10 and 15, maybe 20 people. Și poate că o să aibă în adâncime deja înscris 10-20 de oameni. Okay, guys. We are 25 people in this room. Uh, We are 25 people in the room. Suntem peste 25 de oameni în această sală. Now we're building to a little bigger event. Acum construim un eveniment și mai mare. So we do like this. Now we are a team. Acum suntem o echipă, facem un felul următor. About 2 weeks, I'm back. În 2 săptămâni mă întorc. As your leader, I will be your wingman till you can fly. Ca și lider al vostru, voi fi aripile cu care voi veți zbura. And then I tell my friends that every one of you sitting here, Și pe urmă le spun prietenilor, take with you 2 friends to that meeting. fiecare Okay? dintre voi care stați aici, luați cu voi 2 prieteni la acea întâlnire. So all of you, so sitting here now, I will give a reward. Și la fiecare dintre voi care stați aici, voi da o răsplată. If you don't have 2 people to that meeting, Dacă nu ai 2 persoane la acea întâlnire, you don't have to come. atunci nu trebuie să vii. You're out. Ești afară. We're putting the rules. Punem rădăcinile. Stabilim Whatever bazele. company you're working today, Orice companie lucrezi astăzi, you're working in a bank, lucrezi în bancă, insurance company, companii de Office. asigurări, birouri. what happens if you don't do the work? Ce se întâmplă dacă The nu boss? faci treaba? Șeful Out. afară. He don't need you. Nu mai avem nevoie de tine. My business is a real business. Treaba mea este o afacere adevărată. I'm very serious about my business. Sunt foarte serios cu afacerea mea. My staff in Thailand, Conducerea mea în Thailanda, I have personally over 50 staff. avem peste 80 în conducere în Thailanda. I have personal managers, personal assistants. Am un manager personal și un asistent personal. I have people who booking my flights, my hotels. Am oameni care fac rezervările la hoteluri și la zbor, pentru zboruri. I don't even have a phone number. Nu am niciun număr de telefon. My assistant take care of that. Asistentul meu se ocupă de toate astea. I have had that for 15 years. Și fac asta de 15 ani. My personal assistant reading all my emails. Personalul meu, asistentul meu personal îmi scrie e-mail-urile. My Facebook is private. Facebook-ul este privat. She controls exactly the news to me. Ea controlează toate știrile pentru mine. She can plan every meeting. Și poate plănui orice întâlnire. She got the authority from me that she can even give promotions. Are autoritate de la mine ca să dea chiar și promovări. She know my budget. Îmi cunoaște bugetul. That is how I build my life. But it's taking over 20 years to do that. Așa am construit viața, dar deja au trecut 20 de ani făcând asta. People are starting to build a business in Romania, 1 or 2 leaders. Oamenii vor începe ca să construiască afacerea în România. 1-2 lideri. Don't help everybody.
Nu ajutați pe toată lumea. Work with your top leaders. Lucrați cu liderii voștri de top. 4 or 5 top leaders. 4-5 lideri de top Work with 4 or 5 leaders. care formează 4-5 Next working 4 lideri. or 5 leaders. Următorii lucrează cu 4-5 Because lideri. then you Pentru can că be very, very clear with your 5 top leaders. poți ca să fii foarte clar cu cei 5 lideri de top. This top, what you have, Această echipă de top pe care o ai, you do meetings 1 to 2 to 3 times a week only with them. faci întâlniri numai cu ei 1, 2, 3 pe săptămână. What is your goal? Care e scopul tău? What do you want the ranking next month? Care e rangul care vrei să-l atingi luna următoare? I want to go emerald. What we need Vreau for ca an să fiu emerald? smarald. Bun. Ce trebuie să faci? I want to go diamond. What we need Vreau for să a fiu diamond? diamant. Ce ai nevoie pentru diamant? So we're putting everything up. Așa că așezăm totul. We're starting to build our team. Începem să construim echipa. So where is your name list? 100 names. Give me 100 Care names. este lista ta cu cele 100 de nume? Dăm lista. Everyone give me 100 names. În fiecare să-mi dea lista cu numele. And then now you're calling the 21st on the list, everyone. Acum fiecare să sune primii 25 din listă. Because you guys will have a meeting on Sunday. Pentru că o să aveți întâlnire duminică. The person who have most people on that meeting, I'm going to give them a reward. Persoana care are cele mai multe invitații va primi o răsplată. It not have to be much, Nu trebuie să fie mult, but you give them something dar le dai ceva and they feel special. și se simt special. If this person do it 2-3 months in a row, Dacă aceste persoane o fac pe cont propriu 2-3 luni and he give the reward from you, și ei dau răsplată de la tine, he's never going to leave you to another company. nu o să mai meargă niciodată la o altă companie. He will be with you so long you do in the business. Va fi cu tine atâta timp cât faci afacerea. You teach him, you train him, and you do educate him. Îl înveți, îl antrenezi și îl educi. Because maybe the other 4 will fall out sooner or later because they don't achieve the goals. Poate că ceilalți 4 vor pleca mai devreme sau mai târziu pentru că nu au atins și-au atins scopul. Good. Start all over again. Find a new leader. Iau de la capăt. Găsește alți lideri. Sooner or later, Mai you will devreme have sau mai 5 târziu, like him da, or 6 like him. Sau 6 ca și el. And now you're building an army. Și acum construiești o armată. I don't care, excuse me, a shit about the person who not perform. Mă scuzați, nu dau un rahat pentru No performance, persoana care no nu face money. nimic. Ce nu-i performanță, nu sunt bani. Because as a leader, you need to be very, very clear with your downline. Trebuie ca să fii foarte, foarte clar cu linia ta în adâncime. That is how you're building a really solid leader group. În felul ăsta construiești un grup foarte solid de lideri. What ranking will I have in the end of this month? Ce rang voi avea la sfârșitul acestei luni? My goal is that I will go ruby this month. Ca să fiu rubin la sfârșitul lunii. I said, good. Then you will have your iPhone. Atunci vei avea iPhone-ul tău. I will go emerald next month. Voi merge smarald până I următoare. will have my MacBook Voi avea MacBook-ul meu from the company. la companie. Company reward you also to do the rankings. Compania te răsplătește de asemenea dacă atingi nivele. But together you and me, we're going to hit the rank. Tu și cu mine vom atinge acel rang. So, who is the next level of your name list? We can starting to work as a leader. Deci, care este următorul nume din listă cu care putem să începem să lucrăm ca și lideri? So everything is about repeat, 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 repeat. Totul este despre a repeta, a repeta, a repeta, a repeta. And use the third part. Și să folosești a treia parte. Every person say to me, but Juha, do you do that? Și dacă o persoană îmi spune, Juha, tu faci asta? Every week. În fiecare săptămână. I'm using third part every week in my business. Folosesc a treia parte în fiecare săptămână. What is the most powerful thing to do? Care este cel mai puternic lucru de făcut? Use the third part. Folosește a treia parte. So, if I, on the way to fishing in a guy or a girl who is okay networker, we know that we need to have them in. Dacă sunt la pescuit ca să aduc un tip sau o tipă care face network și e ok,
I call some of my two partners and say, guys, can you be on the call with this person? I can need some backup. Sun un prieten și spun, am nevoie de un backup când îl sun pe respectivul. And they always do. Și întotdeauna o fac. So whatever level you are in today, Așa că la orice nivel ești astăzi, I always use the third part. întotdeauna folosesc a treia parte. That is how I teach my leaders. Așa îmi învăț liderii. If you need a third part conversation, Dacă ai nevoie de o a treia persoană în conversație, folosește-o. you come into a partner to a point in your business. Ați venit acum, ați ajuns într-un punct în afacerea voastră You have 4 or 5 strong leaders what you're working with in Bulgaria unde or Romania. aveți 4-5 lideri puternici în România. I'm out for traveling Eu sunt pentru călătorie. and end in a bar in Sas Radisson. I'm sitting there, and always in a bar you can do conversation with people. Totdeauna într-un bar poți ca să faci conversație cu oamenii. Sooner or later you sit with one person, Mai devreme sau mai târziu stai lângă o persoană taking a beer. și bei o bere He asks you, what you doing for a living? și el te întreabă ce faci, cu ce îți câștigi existența. Helping people to make money. Ajutând oameni să facă bani. This is the code market. Ăsta este codul vieței. I have never seen him before. Nu l-am mai văzut niciodată. He's starting to do the conversation, Începem and I să turn the conversăm. conversation directly. What brings you to Bucharest? Începem să facem conversație și îl întreabă ce te aduce în București. I'm here for a business trip. Sunt aici pentru o călătorie de afaceri. Okay, where are you from? Bun, de unde ești? From London. Din Londra. Wow. Wow! So, what is business? Și care e business-ul tău? He talked a little bit about his business. Și vorbește puțin de afacerea lui. How is the family? Cum e familia? Oh, you know. Știi tu. Same story again. Aceeași poveste din nou. How can I start your business? Dar cum poți să încep afacerea ta? We do like this. Și o facem Give me așa. your email and your phone number. Dă numărul tău de telefon și e-mailul. We don't talk more about my business now. Și nu vorbim prea mult acum de afacerea mea. Because I have a friend, Pentru că am un prieten. lives in London. Locuiește în Londra. When you back London, he will call you. Când te Just întorci take în another Londra, drink. te va suna el. Hai să mai bem ceva. If he's starting to talk more about what your business and you're not like that, Dacă el începe să vorbească din ce în ce mai mult despre business, I just say, oh, sorry, but I actually have to go because I'm early morning tomorrow morning. So, mă retrag, îi spun, îmi pare rău, send me trebuie your, să I mă send me retrag. your email and put everything together. Mâine am treabă de dimineață și trimitem un e-mail și punem toate lucrurile împreună. Network marketing Network marketing is like this. este ca felul următor. You know, now this guy calling again by his company, I don't want to answer. Acum tipul ăsta sună din nou de la companie. Nu o să răspund. This happens in network marketing. Asta se întâmplă în network marketing. When a person are very anxious to get you in, and they call. Când o persoană este insistent și te sună din nou și din nou, te agasează din nou și din nou. He wants you into the business, you are friends, but you cannot tell him, hey guy, I don't want to do your business. Lay off. El vrea ca să intri în afacere, sunteți prieteni și tu nu poți ca să-i spun podcast, nu vreau să intri. What happened in this situation? Ce se întâmplă în situația asta? When the guy come back to London, Când tipul se înapoiază în Londra, and when he have a call from a number he don't know, când primește un telefon de la un număr pe care nu-l cunoaște, he will answer. va răspunde. Because he know that he met me in Bucharest and he had a friend in London who do the same business. Pentru că el știe că s-a întâlnit cu un tip în București și Do you- acum îl va suna Do cineva you care think face he will aceeași come to the afacere. meeting? Credeți că va veni la întâlnire? Yes, because he want to know about the Da, business. pentru că vrea să știe despre afacere. I have called my friend in London and said, this is a guy, I think he can Am do for prietenul your în Londra business. și am spus că ăsta este tipul cu care mă gândesc că o să facem afacerea. I put up the meeting for you and you meet him and you sponsor. Ți-am pregătit o întâlnire și o să întâlnești un sponsor. So actually the guy goes to the meeting Așa că tipul efectiv merge la întâlnire and then starting to talk. și încep să vorbească. He connect me through some of the internet connections, Skype, Line or WeChat.
Ne conectăm într-un mod cumva pe internet, Skype sau altceva. I'm in Thailand. Sunt în Thailanda.